uite, no, scoară peste tot, gândește limpede. Mă îndrumă după cum îmi pun în minte toate gândurile. Să fac totul ca atacte, să rup gândurile. Că poate azi nu, dar mâine sigur nu-i la fel. Îmi trage de mine caracterul meu de fier. Că bai claie până niciun curg în veu. Dar și că toate astea doar în capul meu. Și zice du-te, tu mai sta. Tu chiar nu vezi că t-ai întârziat deja. Aruncă-ți toate visele într-o geantă și pleacă. Gândește-te că trenul ăsta nu așteaptă. Dar eu știu deja că vreau cu totul altceva. Închide ochii, poți imagina că lumea e a ta și plus poți să sari sus, sus, sus. Că poate fac doar lucruri care-mi plac. Poate nu mă îmbrac la costum, poate nu spun niciun. Sunt liber să fiu stăpân pe ce fac și ce spun, știi? Nimic nu mai e la fel. Copilăria s-a maturizat, se vede. S-a lovit un acum de fel de oameni de părere, de caractere. Văd comunii sau degeaba frate sunt mulți. Dar văd și alții care luptă încercând să lupte mulți. Oameni care au ceva de spus, oameni care vor să ajungă tot mai sus.